Salutare lume! Astăzi am să vă arăt cum să identificați firele la acest amplificator Bose, care este folosit în autoturismele de la Audi. Așa, după cum puteți vedea, difuzorul este original, totul făcut, uitați, de Bose. Așa, aici este mufa cu fire, aici cablu tăiat, uitați aici cum are legăturile. Așa. Deci acum, dacă e să o iau așa, am să trec la disfăcut. Uitați, aici mai are o gaură, asta cred că e portul de aer. Așa, am să încep să-l disfac. Acum deci acum am să detașez această mufă. Uitați, cam așa. Uitați, cam așa arată mufa asta. Da. Acum am să desfac banda asta de pe fire, să văd care și cum vin. Uitați, deci cam așa arată. Deci aici se vede că cablul ăsta este ecranat. Uitați așa. Uitați aici câte fire iese din acest cablu. Deci aici cred că cablurile de alimentare ar veni ăsta, roșu de aici. Numai să focalizeze. Așa, deci mare maro, iar un cablu gros. Așa. Și pe urmă are astea împletite, vedeți, deci sunt 1, 2, 3, 4, 5 cabluri împletite și mai e un fir alb subțire aici care s-ar putea să fie ăla remote pentru un fel de standby, ceva de genul. Deci am impresia că el are ieșire pe 5 boxe, uitați aici, așa. Deci astea ar veni 5 difuzoare. Aici este alimentare plus și minus plus remote-ul pentru standby. Așa, ăsta e firul pentru subwoofer care duce la subwoofer. Și ăsta cu fire subțiri ar trebui să fie cablu pentru semnal. Deci după cum puteți vedea, în interiorul lui se pot vedea doar 5 fire de intrare, bănuiesc. Deci acum am să mă apuc de desfăcut. Așa. Mi-am pregătit biturile. Deci cam așa arată. Vedeți și voi. Conexiunile de la mufe, o leacă oxidate. Așa. Aici pe partea asta. Acum am să dau subwooferul la o parte și am să desfac amplificatorul. Da, deci prima dată trebuie să desfac șurubul ăsta de aici. Vedeți și voi, are așa ca o clemă. Și pe partea asta la altă e tot la fel. Ia să mă apuc de desfăcut acum. Șurubul să desfac cam greu.
iese destul de greu și nu știu de ce. Cred că el aici vinea, trebuie apăsat pe clemele astea de aici și am impresia că el așa iese. Uitați. Uitați și voi de ce nu ieșea, deci el așa trebuia desfăcut. Deci uitați că benzile astea îs lipite, vedeți și voi. Deci are partea asta de corecție și preamplificare. Așa, deci aici e etajul de amplificare, după cum puteți vedea. Așa. Deci aici sunt integratele. Acum nu știu ce integrat are aici. Totuși, după cum pare, zici că asta e tot ce are el, astea două integrate de aici. Am să scot una din astea. Presia că ăsta așa vine tras. Vine tras în afară. Da, o sărit pe jos. Uitați aici, asta e clema. Așa. Și acum dacă ne uităm mai atent să vedem ce TDA are pe el. Așa. Nu se vede prea bine, trebuie să-l șterg cu ceva. O să-l șterg eu acum cu niște hârtie. Uitați așa. Ia să dau eu. Deci până la urmă e TDA 7393. Așa. Aici jos are un circuit pe tranzistori cu MOSFET. Așa, deci sunt doi tranzistori MOSFET aici în partea asta. Și partea care controlează MOSFET și partea de preamplificare. Uitați și voi, deci totul e dat cu lac aici pe placă. Uitați modelul. Așa. Da, deci aici e partea de preamplificare. Da. Acum am să desfac subwooferul. Acum am desfăcut șuruburile și am să vă arăt cum arată magnetul la acest subwoofer. Numai că e lipit cam bine și am să încerc cu cutter-ul să văd dacă am vreo șanse să-l dezlipesc. Da, deci s-a dezlipit. Așa. Uitați, cam așa arată. Da, deci lung în spate. Și uitați pe partea asta de aici cum arată. Deci cam așa arată. Da. Da, ăsta e. Deci acum, după cum puteți vedea, am conectat difuzorul de bas pe partea de subwoofer. Așa, firele astea n-am conectat nimic. De exemplu, uitați firele pentru semnal. Am pus două fire deoarece se aude mai tare pe difuzorul de bas decât cu un singur fir. Așa, aici am făcut alimentarea, uitați și voi.
minusul marou și plusul roșu cu dungă albastră, plus albul ăsta de aici care este tot alimentat cu plus 12 V, care face funcția standby. Așa, intrare semnal, uitați, am alimentat cu această sursă de calculator. Acum să-i dau drumul. Da, să auzi releu. Așa. Acum să dau drumul la o piesă muzicală. Deci, așa ca idei, dacă eu acum conectez un difuzor aici, s-aude, dar oriunde aș conecta difuzorul, să zic pe oricare din ieșirile astea, mie îmi redă la fel același semnal. Deci acum nu scoate numai basul, scoate și medii și înalte, indiferent unde conectez. Așa, și intrările astea oricum le-i conecta, ele funcționează toate împreună, deci nu se poate face o stereofonie, să spun așa. Deci este, cum să spun eu, este un bloc mono, intră semnalul pe un singur jack și redă pe toate 5, bineînțeles 6 cu asta. Da. Da, deci cam asta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Așa, și nu uitați să dați like, share și subscribe. V-am salutat!